Tinerii care aleg să se răcorească în diferite moduri în plin sezon estival ajung deseori în stare gravă la spital după ce fac niște sărături periculoase. Fie că e vorba de piscină, bazine publice sau lacuri, unii dintre ei se aventurează fără a cunoaște cum trebuie să sară corect în apă. Picioare, pentru că pal cumva nu putem, și de frică de pe a doua mai mult, că e distanța mai mare. Și știți să săriți corect? Nu vi-e frică că puteți păți ceva? Nu. V-ați lovit vreodată? Ba da. Când? Unde v-ați lovit? La tălpile picioarelor. Dau cu picioarele de apă și da, mă dor. Și care ar fi cauza? Nu știți voi să săriți corect? Nu întind picioarele în apă. Nu le bag corect în apă și mă lovesc. Nu prea am mai sărit acum. Era să mânec. Când am sărit, m-am dus la șpa și era să mânec. Acum cred că 10-20 de minute. N-am făcut cursul de salvamar, nu știu exact cum să sar. Eu sar corect în apă, părerea mea. Cum sar tu, spre exemplu? Păi când sar în cap, spre exemplu, țin mâini drept încordate ca să nu îmi duc pe cap, ca să nu pot să mă lovesc. Și n-am pățit niciodată nimic. Mihai este salvamar la ștrandul municipal din Iași. Acesta spune că este mereu tensionat atunci când îi vede pe tineri cum sar în apă. Mulți dintre ei nu știu regulile de bază. Suntem foarte încordați pentru că sunt oameni care nu înțeleg, că nu știu să înoate, să arunc de la înălțime. Noi le facem instructaj dinainte să arunce, pentru că îi simțim deja că nu se bazează pe ei. Provocările dintre ei, anturajul care e între dânși, colegi, prieteni și așa mai departe, îi provoc să sară. Și când au sărit, atunci au ocazia să facă panică, au ocazia să neci, noi atunci încercăm să intervenim. Nu plonjați, acesta este sfatul medicului Tudor Ciuhodaru. Acesta observă o creștere alarmantă a cazurilor de traumatisme la coloana cervicală în urma săriturilor în apă. Nu plonjați, pentru că pe de o parte, dacă temperatura este mare diferență între cea din apă și cea de afară, gândiți-vă că există acel risc de sincopă termodiferențială. Așa că udați fața, gâtul, brațele și spatele și încercați să vă acomodați la temperatura apei, iar pe de altă parte orice plonjon, mai ales într-o apă necunoscută, duce la un risc major de traumatisme de coloană cervicală sau traumatisme craniocerebrale. Intervenția rapidă este esențială, practic peste 4-5 minute șansele de supraviețuire scad dramatic. Noțiunea de prim ajutor ar trebui învățată la școală. Mulți însă nu au idee ce să facă atunci când o persoană își fracturează coloana cervicală. În cazul celor cu traumatisme de coloană cervicală, încercați să imobilizați cu mâinile coloana, oricum orice plonjon în apă cu asociat eventual în pierderii stării de conștiință este probabil asociat unui traumatism de coloană cervicală și este considerat ca atare, așa că imobilizarea cu mâinile într-o poziție neutră și scoaterea pe un plan dur al pacientului sunt esențiale în astfel de situații. Și la piscină și la ștrand există riscuri majore, indiferent de vârstă, indiferent de starea de sănătate, iar traumatismele de coloană cervicală sunt cea mai frecventă complicație în astfel de situații și am avut pacienți internați în aceste zile cu fracturi de coloană cervicală. Riscurile de accidentare sunt foarte mari, mai ales în cazul celor care sunt înalți, nu știu să înoate sau au consumat băuturi alcoolice.